Salut, eu sunt Tudor, iar împreună cu colegul meu Bogdan vom discuta puțin despre Dacia Spring. Am primit, cu ajutorul partenerilor noștri de la Auto Europa Timișoara, dealer Dacia, am primit Dacia Spring în teste o săptămână pentru a afla mai multe despre conviețuirea cu o astfel de mașină și despre cum se comportă în traficul urban și nu numai, pentru că Bogdan, colegul meu de la departamentul tehnic, a avut și o deplasare ceva mai lungă săptămâna trecută, dar ne va povesti Bogdan despre asta. Bogdan, ai avut o intervenție la Nomax în Arad, la una dintre stațiile noastre instalate acolo. Exact. Și ai fost cu Spring-ul. Exact. Poți să ne spui un pic despre experiența cu drumul, cu cum s-a comportat mașina, ce impresii ai? Da. Mașina s-a comportat perfect, atât în traficul din oraș, cât și în traficul din afară, în regim și de autostradă și de drum european. Mașina foarte, foarte stabilă, deși pare micuță, este suficient de încăpătoare pentru toate sculele și aparatele necesare pentru o intervenție. Super. Ca și consum, totul a fost super, deoarece n-am avut nevoie de o încărcare suplimentară și am făcut aproximativ 140 de kilometri cu 60% din baterie. Super, wow! Deci poți face distanțe lungi cu Spring-ul. Sigur că probabil în limita a 200 și un pic de kilometri, nu? Exact. Ca și consum a fost undeva la 14 kWh la 100 de kilometri. Și asta în lei ar veni undeva sub 20, nu? Da, depinde sub 20 de lei. Asta înseamnă costul kilowattului oră. Înseamnă undeva la 2 litri și puțin de combustibil fosil, benzină sau motorină. Da. Nu cred că găsim o mașină care să facă... Eu nu știu de niciuna. Deci cu autonomia n-ai avut probleme? Nu. Face față în trafic, fără probleme. Fără nicio problemă. Ai tot confortul, aer condiționat, limitator de viteză, nu e cruise control, dar pe autostradă folosești limitatorul și te ajută. Este ok, da. E suficient. Super. Și cu încărcarea, unde poți să încarci? Tu locuiești la bloc, din câte știu. Deci dacă ai utiliza o mașină de felul ăsta zi de zi, n-ai putea să o încarci acasă. Sigur. Dar poți să o încarci la sediul nostru, nu? Avem 6 stații și te-ai descurca în modul ăsta. Sigur că da. Eu de obicei încarc la birou. Dacă este timp și nu mă grăbesc, încarc la stație AC, iar dacă timpul este limitat și trebuie să încărcăm rapid la stațiile DC pentru a proteja oarecum acumulatorii și a nu îmbătrâni prea repede. Super, perfect. Mă bucur pentru experiența asta și că am obținut niște date super interesante de consum, de autonomie, date pe care o să le publicăm și în articolele de pe blogul nostru și în general informații despre utilizarea Dacia Spring, pentru că fiind o mașină de buget, multă lume a criticat-o și au spus că nu poți parcurge distanțe lungi, că nu e potrivită în toate scenariile și așa mai departe. Dar noi, când am avut o săptămână, când am avut mașina, eu zic că ne-am descurcat foarte bine. Am circulat și eu cu ea prin oraș și am făcut și niște drumuri periurbane. Tu ai fost la Arad la intervenția respectivă. Da. Și n-am avut probleme. Se poate circula super ok. Și ieftin. Ieftin și eco-friendly. Dacă ai și panouri fotovoltaice pe casă, e cu atât mai bine, că poți să încarci din energie regenerabilă. Super, mă bucur. Mersi frumos, Bogdan. Cu plăcere.